Salutare, astăzi vă voi prezenta serverul play.mk.newsinnovation.net. Să începem de la spawn. Aici va trebui să vă înregistrați, apoi să vă logați. De fapt, la ieșire și apoi la intrare va trebui să vă logați. Pentru a te întoarce la spawn folosești /hub sau /spawn. Jucătorii au acces la /fly, deci puteți zbura ca în creativ, numai că trebuie să scrieți comanda /fly. Bun, dacă o țineți în față, aici veți avea panoul de informații. De exemplu, cine va termina noul parcurs va primi multe premii. Premiile acestea constau în câteva diamante și un ou de dragon. În rest, aici se mai pun câteva comenzi. Apropo, pe acest server sunt păcănele. Costă $100. Pe serverul acesta vă puteți să vă luați 2 joburi maxim. Deci aici este panoul de informații. Mai departe. Aici sunt itemele dropate din aparate. Vedeți aparatele? Aici sunt dropate itemele care sunt scrise aici. Sabie de piatră, lopată de piatră, târnăcop de piatră, topor de piatră, biscuiți, fursecuri. Aici nu s-a pus încă nimic. Cremene și ceas. Acestea sunt itemele gratuite de început. Apoi regulile serverului. Aici. Mai departe. Mergem la minigame-uri. Stați ca să fie mai ușor. /fly. Opa. Bun. Avem minigames, skyblock, creativ, sky PvP. Din câte observ, sky PvP și creativ sunt închise. Sau nu? Da, deocamdată nu încercăm. Apropo, dacă vă va pica serverul, este din cauza că cineva flotează serverul. Dar noi vrem să vă distrați pe acest server și aici este un turn în care acum câteva zile era desenat un Pikachu pe niște blocuri. Așa. Și acum plecăm de la spawn și intrăm. Apropo, aici puteți mina, vă puteți face casă, puteți omorâ animale. V-am spus, fly-ul puteți zbura chiar dacă nu aveți sau nu o funcție. Acest cub de diamant este protecția casei sau a fermei sau a ce vreți voi să construiți. De asemenea, vă veți lua un teren unde veți avea permisiune, adică vedeți mai întâi dacă puteți să spargeți un cub, adică așa. De exemplu, spargem noroiul cu târnăcopul. Știu că se poate sparge și cu mâna, dar din momentul în care poți să spargi, poți să-ți pui protecție și să începi să-ți construiești casa. Bun, acum voi vorbi cu un prieten de-al meu, pe nume Tito Real, care mi-a scris aici, m-a strigat. Voi vorbi pe Skype. Ok? Bun. Salut băieți, vreți să intrați în videoclipul meu de pe YouTube? În momentul ăsta filmez. Haideți, pe Minecraft, filmez, haideți. Ne vedem la spawn, băieți? Le prezentăm serverul? Hai mă, unde ne vedem? Păi hai, ține-o drept. Ține-o drept. Ăsta e al doilea video al meu pe YouTube. Cam așa. Poftim? Nu. La casa mea? Ok. Acum, 2 secunde. Da, mă, filmez, care e problema? Uite-l și pe Tito. Ești deasupra. Bă, ai văzut că fly-ul s-a făcut pentru toți playerii, pentru membrii... Am înțeles. Tu ai făcut portalul ăsta aici. Nu, mă, numai tu poți să-l faci. Ori l-ai făcut, ori real. Cred că real l-a făcut.
Na, eu nu mi-aș face portal. Dar nu eu l-am făcut, că eu n-am mai intrat de mult. Ăla era făcut. Am făcut casa, mă rog. Ți-ai schimbat casa? What the fuck? Casă din obsidian? Beci. Stai mă puțin că vreau să văd și eu ce are ăsta. Pac. Casa lui Cristi? Wow. Așa, deci încă o dată, IP-ul serverului este play.mk-innovation.net. Da, corect, scrie sus, dar acolo va scrie Bandicam, deci nu se va vedea. Oricum voi adăuga chestia asta pe YouTube. Poftim? Da, da. Wow, ce e asta? Ce e asta? Ce ai făcut aici? Cameră de tortură? Ce ai făcut? La aia de camera cu sticle. Oh, lapis lazuli sau ce e asta? Un cub de lapis lazuli sau ce ai făcut aici? Vino mă în sufragerie lângă cameră. Ăsta e un cub de lapis lazuli. Acesta este Illusion XS și acela este Tutorial, prietenii mei cu care mă joc pe acest server. Dă-te în cap, dă-te în cap. Bun. Bă, du-te și fă de mâncare lui Robi. Deși dacă îi dai una moare. Stai mă, vrei să-l omorâm? Ce vrei bă? Ce vrei bă? Eu filmez acum, mea. Hai să-l omorâm, vrei? Îl înjunghi? Yeah! 6 3 viață! Ha! O murit! O murit! Este! Armură! Stai mă! Stai chill! Stai chill, Cristi, că ți le dau înapoi. Așa, stai. Tot stack-ul de dirt. Hâț. Ia-ți, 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 ia-ți. Pac, pac. Ți-ai făcut hârtie? Da, am un stack de... Au, care m-am... What the fuck? Da, nu-i nimic. Ok, aceasta a fost prezentarea serverului numărul 2. V-am arătat mai multe despre server. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați subscribe și like. Spuneți pa, Illusion și Tutorial, vă rog frumos.